Bine v-am regăsit, dragii mei, din zodia Capricorn sau ascendent în Capricorn. Vorbim despre săptămâna 14-20 aprilie, care este una specială. Primul eveniment major având loc chiar marți, 15 aprilie, un trigon regal de apă format între Juno în Scorpion, Mercur în Pești și Marte în Rac. Este un aspect rarisim, un trigon regal de apă, după cum spuneam, cu toate planetele implicate la 29 de grade, un grad critic al maturizării, al deciziilor finale și al înțelepciunii. Acest trigon activează pentru tine 3 sectoare esențiale: relațiile de grup, visurile de viitor, proiectele cu alții, comunicarea, învățarea, deplasările, dar și parteneriatele și relațiile importante din viața ta. Astfel, tu poți să ai astăzi o conversație profundă cu cineva din cercul tău apropiat care îți schimbă direcția într-un proiect sau îți oferă o perspectivă salvatoare. Marți este o zi în care o relație importantă, fie profesională, fie personală, poate să treacă la un nou nivel, din prietenie într-o colaborare, dintr-o colaborare într-un parteneriat serios. Poate fi și momentul în care decideți să spuneți ce aveți pe suflet cu toată sinceritatea, iar asta va schimba complet dinamica dintre tine și o persoană cheie. Este ziua în care poți să închizi o etapă veche și să începi un nou ciclu de relaționare, mai matur și mai autentic. Profită de această energie emoțională, dar clară, pentru a crea conexiuni adevărate. Miercuri, în data de 16 aprilie, energia se schimbă. Trigonul de apă se dizolvă, iar Mercur intră în zodia de foc a Berbecului, în sectorul care ține de rădăcinile tale, de familie, de emoții profunde și de spațiul tău personal. În plus, Mercur face și o conjuncție cu Neptun, planeta viselor, a iluziilor, dar și a inspirației. Se poate ca miercuri să ai un moment de claritate interioară în care îți dai seama ce îți dorești cu adevărat de la acasă, fie că este vorba despre o mutare fizică, o schimbare de decor sau doar o discuție importantă cu familia. Miercuri poate fi ziua în care alegi să te eliberezi de o poveste veche, de o emoție, de o amintire sau de o convingere care ți-a afectat intimitatea sau siguranța emoțională. Poți de asemenea să începi un proiect personal care are legătură cu spațiul tău privat. De exemplu, poți să începi să scrii, să creezi, poți să redecorezi sau poți să planifici o schimbare în viața de acasă. Cu Mercur în Berbec, gândirea ta devine mai directă și mai incisivă, iar cu Neptun alături, mesajele vin dintr-un loc mai profund, din intuiție. Ascultă-ți sufletul, nu tot ce e logic e și corect pentru tine acum. Vineri, în data de 18 aprilie, Marte intră în Leu și începe să formeze și o opoziție cu Pluto din Vărsător. O schimbare majoră de energie, deoarece planeta acțiunii, Marte, planeta curajului, pășește în Leu, iar pentru tine se activează acest sector al profunzimii, al misterului. Se va produce o transformare la nivelul intimității, la nivelul resurselor comune. Însă, această mutare a lui Marte în Leu nu vine singură, pentru că, așa cum spuneam, vei simți deja influența opoziției cu Pluto, care este posibil să activeze o luptă între ceea ce vrei să controlezi și ceea ce trebuie să lași să se transforme. Marte în Leu vrea să ia puterea, să domine și să decidă. Pluto în Vărsător însă spune: lasă structura veche să moară, ca să creezi ceva cu adevărat al tău. Poți să simți o tensiune într-un parteneriat financiar. Poate că este vorba de un credit la bancă, poate că este vorba despre o moștenire sau o investiție comună cu partenerul care necesită o renegociere. Poate să fie momentul în care simți nevoia să iei decizii curajoase legate de bani, să schimbi modul în care îți administrezi resursele sau poate chiar să te rupi de o dependență financiară. În plan personal, se pot activa și temele intime. Poate simți o presiune emoțională într-o relație, dorința de control sau frica de a fi vulnerabil poate să iasă la suprafață. În cazul în care în noiembrie-decembrie anul trecut ai avut situații tensionate legate de încredere, de bani, de intimitate, acum este momentul să te întorci în acele momente, însă cu o altă atitudine.
Este vorba despre a-ți recăpăta energia, însă dintr-un loc de asumare și nu de impuls. Puterea ta acum nu stă în control, ea stă în transformare. Dacă renunți la ceea ce ți se pare sigur, poți câștiga ceva infinit mai valoros. Energia de vineri poate fi intensă, însă și profund eliberatoare. Privește-o ca pe o oportunitate de a ieși dintr-un tipar vechi și de a-ți recâștiga controlul, nu asupra celorlalți, ci asupra ta. Sâmbătă, 19 aprilie, soarele intră în Taur. Începe sezonul Taurului, care pentru tine aduce stabilitate, plăcere, creativitate. Așadar, după o perioadă mai intensă emoțional, începe o lună întreagă în care poți să respiri, să te reconectezi cu ceea ce îți aduce plăcere și să creezi dintr-un loc de stabilitate interioară. Poți să simți un impuls puternic de a te reconecta cu pasiunile tale, fie că este vorba de un hobby, de o activitate artistică sau chiar de o poveste romantică. În cazul în care ești părinte, este o perioadă bună pentru a petrece mai mult timp de calitate cu copiii, construind amintiri stabile și frumoase. În plan profesional, ai mai multă inspirație creativă și în același timp răbdarea să duci lucrurile la capăt. Este o combinație rară, dar ideală. Fă loc pentru bucurie, pentru că ai muncit destul și acum este momentul să-ți dai voie să te exprimi și să te simți viu. Duminică, în 20 aprilie, vine cu o oportunitate subtilă, însă extrem de puternică. Mercur, din locul în care îți procesezi gândurile emoționale legate de familie, de trecut, de spațiul tău interior, face un sextil benefic cu Pluto. Acest aspect este despre strategie, despre a face o alegere clară bazată pe cine ești tu cu adevărat și de a o aplica acolo unde contează. Poate să-ți vină o idee bruscă, însă genială, legată de bani. Poate că este vorba de un nou mod de a economisi sau poate că îți vine un proiect care îți generează venit. Se poate și să fie vorba despre o reconversie profesională. Este de asemenea benefică o conversație serioasă în familie despre bani, stabilitate sau viitor, care să vă aducă pe toți în aceeași direcție. A venit momentul în care înțelegi exact de ce nu funcționează o anumită rutină personală și alegi să o schimbi radical pentru a-ți crește siguranța interioară. Duminică este o zi în care, dacă acționezi cu cap și cu intenție, poți planta o sămânță care să-ți aducă stabilitate reală pe termen lung. Gândește profund și acționează strategic. Viitorul tău financiar începe din alegerile emoționale de astăzi. Săptămâna a fost ca un film. A început intens, cu emoții și cu revelații, a trecut prin provocări și putere interioară și se încheie cu stabilitate, cu strategie și reconectare cu tine însuți. Ai fost provocată să renunți la controlul care îți dă doar iluzia siguranței și să alegi în schimb puterea autentică, aceea care vine din vulnerabilitate, din creativitate și din curajul de a te reinventa. Și nu uita, ce e construit cu suflet și răbdare durează. Ai tot ce-ți trebuie ca să crești, în iubire, în bani, în tine. Vă mulțumesc mult pentru că m-ați ascultat, sper că v-am fost de folos și să știți că mă ajută foarte mult atunci când vă abonați sau când dați like sau câte un comentariu videoclipurilor mele. Să ne auzim cu bine!